Pentru cei care au ales să facă concediu în februarie la mare, îi anunț că au dat-o în bară. Vremea este în încălzire ușoară, dar eu vreau să forțez centrala termică. Așa cum a observat Radu Puperu, dacă o strigi repede și o pui să ridice mâinile sus, rămâne în siniguri. Deci, practic, nu poți să o folosești la școala asta. Cu coana vreme. Da. Bagă cu... Mulțumim, Daniela. Bate-ci! Știu, mă sunase fix. Bate! Hop! Hop! Oh! Asta în alte emisiuni. Masaj inclus. S-au dat aseară. Ne vedem de dragobete cu publicul.